Focul care s-a aprins în Balcani se va extinde. Stăpânirea rusească de astăzi se va răsturna și popoarele ortodoxe ale Balcanilor se vor ciocni cu popoarele din NATO pe terenul Turciei, care va dispărea de pe hartă. Ciprul va primi o palmă vremelnică de la turci. Din această conflagrație generală însă se va naște Bizanțul. Toate sunt conduse de logosul divin, nici de americani, nici de evrei. Aceștia se impun câteodată pentru că Dumnezeu îngăduie ca să-i pedepsească pe ai săi. Vechiul Israel, evlavioșii din vechime, evreii, au fost pedepsiți de 7 ori, au fost robi timp de 70 de ani la Perși. Când s-a încheiat pedeapsa, aceștia au revenit. A fost o pedeapsă, o palmă dată de Dumnezeu ca să se trezească. Acești evrei au fost vechiul Israel. Astăzi, noul Israel suntem noi și pedeapsa noastră este de 70 de ori câte 7 și nu înșeptită, pentru că noi am avut cunoașterea dumnezeiască. Robia noastră de 70 de ori câte 7, anul 1453 de la cucerirea Constantinopolului, concretizată prin islam, de-abia acum se încheie. Acesta a fost canonul lui Dumnezeu pentru păcatele noastre. Întâi de toate, Dumnezeu va pedepsi pe mari vrășmași ai ortodoxiei, islamul și catolicismul. Aceștia care lovesc nemilos ortodoxia vor fi nimiciți. Chiar și cei care au distrus civilizația bizantină nu sunt turcii care au cucerit cetatea, ci cruciații europeni, catolicii, care i-au încurajat pe turci să distrugă Bizanțul. Așadar, pe urmașilor, Dumnezeu îi va aduna acolo înăuntru și vor fi uciși. Voi sunteți mai tineri și veți vedea, de vreme ce veți fi în viață. Acum va fi marea conflagrație, Armagedonul. Ceea ce s-a pornit acum în Balcani nu se va opri. Ceea ce îl împiedică să se răspândească este stăpânirea rusească împărțită, care stă în coasta americanilor. Însă poporul rus îi va arunca și popoarele creștinești ale Balcanilor vor reveni. Rușii vor acum să iasă la Marea Mediterană, acesta va fi imboldul. Însă nu va fi acesta adevărul, ci faptul că Dumnezeu îi provoacă ca pe instrumentele lui. Aceștia coborând vor stinge și vor pierde într-o săptămână vijelia turcească. Și când vor ajunge prietenii Turciei, adică urmașii cruciaților, adică popoarele din NATO, ca să o salveze, atunci acolo va fi marea conflagrație și vor fi nimiciți. Ciprul va primi palma de la turci pentru că acum este neatins, dar va fi vremelnică. Turcia se va stinge și nu va exista nicio pagină în istoria universală care să amintească faptul că a existat acest neam osândit. Astăzi însă, când toți suntem îngenunchiați și nu mai există nădejde, Dumnezeul părinților noștri va interveni pentru sângele și moaștele sfinților noștri. Sângele grecesc care s-a scurs pentru ortodoxie, unit astăzi, va deveni un râu năvalnic care îi va neca pe canibalii care se numesc astăzi mai mari lumii. Mașinațiile din spatele tuturor acestora le zămislește sionismul internațional, finanțatorul internațional care se numește America. Sioniștii sunt America, ea de fapt nu există. Deci aceștia, după ce primesc mesajele sataniste, le pun înaintea Vaticanului. Acesta le preschimbă în planuri și, în continuare, cheamă islamul să le aplice. Acesta este modul în care funcționează astăzi planurile satanice. Aceștia au reușit să-i înrobească pe conducătorii noștri. Nădejdile noastre sunt doar în Dumnezeu, iar voi să viețuiți creștinește, pentru că vă spun cu mâna pe inimă și veți vedea că nu mai avem zile multe. Ceea ce s-a aprins acum în Balcani va continua. Acesta este mobilul prin care Dumnezeu, în felul său, îi va elibera pe creștini și va înălța din nou la linia de plutire. Bizanțul va reveni și știți de ce? Pentru că popoarele europene se vor reuni la loc. Cine le va dirija? Nimeni. Noi doar să păstrăm credința ortodoxă.